Hai să vă povestesc care a fost treaba. Un an de zile am mințit mai mult de 10 persoane cu scopul de a crea cea mai tare experiență posibilă. I-am pus să-și facă pașapoarte, i-am pus să-și facă bagajele, fără să știe care e destinația, după care ne-am văzut în aeroport. Și le-am zis că de fapt mergem la Silverstone. Am mai mințit încă o dată, însă într-una dintre dimineți le-am zis adevărul, că mergem să vizităm fabrica Red Bull Racing. Și acum, hai să vezi și tu de fapt cum a fost tot. Să ridice mâna sus. Cine are pașaport? Cine n-are, trebuie să-și facă. Azi? Mâine. Azi facem programare. Unde mergem? Asta e întrebarea mea. Mi s-a părut ciudat, pentru că am fost nevoit să sun la operatorul de telefonie mobilă și să-i spun că vreau să activez roamingul, dar neștiind exact în ce țară vreau să ajung și atunci oamenii nu înțelegeau exact cum se poate întâmpla treaba asta. Mi s-a părut foarte interesant să aflu că plecăm undeva, dar neștiind exact unde, primul gând a fost ce haine-mi iau. Știam cât de mișto o să fie să aflați pas cu pas acolo. O să fie mult mai tare, că o să fie o deplasare în afara țării, în primul rând. O să fim împreună. Mi se pare că e ceva foarte mișto oricum, chiar dacă mergeam să ne plimbăm la Paris, dau un exemplu. Deci, singura mea întrebare care o am în momentul ăsta și mi-a venit în cap pentru mine și pentru colegii mei, când aflăm unde mergem? Când ne vedem la aeroport. Hai să vă zic despre ce vorbim. Cu ajutorul prietenilor de la Red Bull. Mergem la Silverstone. Prietenii de la Red Bull. O să mergem pe circuitul de la Silverstone să facem un tur privat. O să mergem pe la muzeul de la Silverstone. O să mai mergem la niște evenimente auto. Nu vă zic exact detalii. Prima fază m-am gândit că mergem la ceva legat de Red Bull. Am zis, bă, nu cred că mergem la Red Bull Racing, nu cred că e atât de tare, n-are cum, e imposibil, e visul meu, nu cred că o să ajung acolo. Prima locație care mi-a venit în minte a fost cabine mașini, bineînțeles, și m-am gândit că asta e surpriză, că nu mă gândeam că o să mai fie și altceva. Cum e la volan? Confusing, dacă toți suntem aici. Hai că tu ai mai fost, ești învățat. Da, să fiu în dreapta e una, să fiu pe partea cealaltă a drumului e ciudat când revin aici. Mă obișnuiesc, dar e ciudat. Îmi revin repede. 2-3 jante mai târziu strâmbe. Dar unde mergem? Acum mergem la hotel, ajungem în câteva minute și tu mă întreb cam ce facem azi asta și nu știi cum să zici? Păi azi și nici măcar atât nu știu, o să mergem la Caffeine Machine și un eveniment dedicat japonezelor. Japonia! Daikoku Nights, exact. Întârziat nu. Cine e întârziat? Nu e întârziat, el Sunt întârziat, eu am fost primul aici. Ai fost primul și te-ai mai dus? Da. s-a mai dus, s-a mai întors. Sunteți pregătiți? Zi, Dani, unde mergem? Hai, că știi unde mergem. La Caffeine Machine. Mașini? Evenimentul japonez, am văzut. Bă, nu știu cum să zic, da? Zi-mă, Bogdan, ce s-a întâmplat? Mamă, mergeam către Caffeine Machine. Ne-a băgat pe un drum. Nu știu dacă ai cum să... Na, nu se înțelege nimica, nu. E un drum prost, rău. Rău. Și la un moment dat s-a auzit bum, bum. Îmi revin repede. 2-3 jante mai târziu strâmbe. Prima roată, a doua roată. Ne-am uitat în spate, nimic. Gen, nimic. Nici o sculă, nici o anvelopă, nici o nimic. Și după asta au început să vină alte mașini. Și uitam să acum. Deci sunt 1, 2, 3 cu noi. În cât? În 10 minute? Un sfert de oră, să zicem, maxim. Ui, s-a mai greșit mașina! Ce m-a încurajat pe mine să am o energie pozitivă e că am văzut că nu suntem noi singurii fraieri pe românește și că nu dăm doar noi în gaură aici, că au fost mai mulți. Am coborât, se auzeau ambele roți care pierdeau aer
clar, nu aveam nicio șansă să plecăm de acolo cu mașina pe roți, nici dacă aveam roată de rezervă, nici dacă aveam compresor, nici dacă aveam chide, nu exista nicio șansă. După ne-am simțit un pic mai bine când au început să treacă și celelalte persoane care făceau pană, parcau lângă noi. Uite, am încercat să ajute un grup de oameni sau o femeie cu pană, nu a reușit. Cineva n-avea roată, cineva n-avea cheie, adică nu eram singuri în situația în care nu putea să plecăm cu mașina de acolo și majoritatea au trebuit să aștepte să vină altcineva ca să vină ori cu roată, ori cu kit de ceva, ori cu chei, ori cu... Deci n-am fost singurii care am făcut treaba asta. Andrei, de la envelope.ro, vă angajezi? Îmi cer și eu scuze la roțile astea. Salut! Numele meu este Alin și tocmai am epuizat toate cuvintele care încep cu litera EU. Unde ne-ai adus aici? Cred că asta e tot. Îmi doresc de mult să pot să fac asta posibil, să aduc pe toată lumea acolo, la locul pe care l-am urmărit atâția ani și n-am avut ocazia să merg. Am fost anul trecut prima dată și posibilitatea de a merge împreună acolo mi se pare mega tare, că simt că e un fel de antrenament, ca să zic așa. Mi s-a părut foarte tare vibe-ul pe care ți-l dă locația, cortul ăla cu luminițele unde așteptai de mâncare, adică era o chestie pe lângă mașini, locația cu shop-ul transformat și cu simulator de jocuri, de obiectele pe care le aveai, adică un motor, o chestie făcut polișat, erau foarte, foarte tari făcute și nu e genul de loc pe care îl vizitezi des, dar e genul de loc unde și prima și a doua locație, e genul de loc unde vrei să ajungi seara, când ești cu mașina prin oraș, dai o tură și parchezi acolo, vorbești cu cineva, ridici capota, fiecare vorbește despre ce a făcut pe la mașină și mâncați ceva, beți un suc și plecați acasă. E o chestie foarte tare, e genul de loc unde ai vrea să petrești timp mult, nu știu, adică eu cred că aș sta acolo cu orele mereu. Vă salut, băieți! Asta este a doua zi și acum ne-am pregătit și vom merge jos ca să aflăm ce facem astăzi. Deci noi în fiecare zi, practic, aflăm chestii noi despre ziua în curs. Noi nu știm de aseară ce vom face. E o combinație asta, mai șmecheră. Morning. Do you need Morning. any service on today? No, No? it's okay. Alright. Thank you. Have a good day. Și noi acum vom merge jos să vedem efectiv ce vom face în ziua asta. Haideți pregătiți. Haide, mă! Deci Găbița mă învață drumul dragonului. Ia fii atent. Frumos! Picture. Neața! Hei! Frezare, Alexei. Hai de zi. Da. Ce așteptări aveți azi, băieți? O să plecăm undeva. Atât? Băi, ciudat că am emoții și sunt cu voi și nu prea se întâmplă chestia asta pentru că discuția asta a început de aproape un an de zile. De ce se întâmplă azi? A început de aproape un an de zile și discuția a început cu prietenii de la Red Bull România. S-a înfiripat o idee. S-a discutat mai departe cu Red Bull Internațional și Red Bull Racing și de fapt nu facem ce credeți voi că facem azi. Și adevărul e că o să mergem să vizităm fabrica Red Bull Racing azi. Nu cred. S-a făcut pelea găinii. Și asta înseamnă mai exact turul complet al fabricii, ture pe simulatoare. Înseamnă văzut efectiv cum funcționează fabrica și o să ne explice niște oameni de acolo. Înseamnă niște interviuri cu ei. Înseamnă mult. Zi-mă, Vali. Eu plâng.
Am luat 27. Eu am versiunea uploaded cu numărul corect pe mașină, Eu aș fi atenție. luat o șapcă, adică nu pe asta, dacă aș fi știut. Îmi cer scuze la numărul greșit pe care l-am. Scuze, am venit cu... Nu cred că voi v-ați împotmolit acolo. Sunt doar toate mașinile care au câștigat vreodată sau ceva. Nu cred. Sunt I-am dat șocat. asta, da, asta. Bă, sunteți cu fofărlica. Nu cred. Ce tare. Deci am vine să țin. Șmecherie. Dacă aș putea, aș țipa. Bă, deci ne-am făcut un rău Bogdan imens. Emoțional. N-ai cum să mai dai înapoi Nu mai pe chestia asta. Ne-a stricat standardele, Bogdan. Asta s-a întâmplat. Cred că dacă aș fi avut un EKG conectat, și avea fi sărit o bătaie în inimii în momentul ăla. Efectiv, reacția mea, eu am rămas blocat. Adică, nu știu dacă te așteptai să vezi o mașină de Formula 1, oarecare, era tare, gen doar să vezi o mașină de Formula 1. Dacă te gândești să vezi o mașină care a câștigat într-un anumit an, iar era tare. Dar n-ai cum să te gândești că o să le vezi pe toate și aranjate și așa. Chele de găină, e ceva wow. Zi-mă, Sărine, cum e la muncă? Ești tot la Coasta de Est? Cum? N-am ce să zic. Te gândeai acum câțiva ani că o să fii aici, în momentul ăsta? Nu mă gândeam niciodată că o să am ocazia asta să ajung aici, să am parte de tot ce e aici și sunt efectiv fascinat și cred că nu mulți dintre cei pasionați, din păcate, au ocazia să vină aici. Și de asta sunt de 10 ori mai fericit. Bine ați venit la Coasta de Est. Azi o să avem o distribuție de AWX. Am greșit ziua, azi avem mai multe mașini în lucru azi. Și mai exact sunt toate mașinile care au câștigat, Doamne ferește, câte competiții. Deci mie nu vine să cred că aici sunt fix mașinile alea, că asta e faza tare, știi? Că ei după un an ne parchează aici. Mai ții minte cât de lungă era instalația electrică? La asta am uitat și eu și mi-am amintit 7 km. 7 km de fire, dar când le-am văzut acolo cât de subțire erau și ce viteze probabil comunică de la calculator la sens și așa și cât de mulți senzori sunt, e ireal. Încă o chestie, volanul costă 60.000 de euro sau de lire, nu mai știu exact în ce monedă făcea asta. Ce mi s-a părut mie genial, tu mai ții minte câte funcții are? Cred că mai țin minte doar numărul de butoane, nu și câte funcții. Câte butoane? 19 butoane. Da, avea 1000 de funcții. Da, pentru că probabil aveau... Foarte multe combinații între ele, da, exact. Cum ți-a părut faza cu vopseaua? De fapt, și tu credeai că sunt sticăre, nu? Păi da, am zis, puteam să jur că sticăre, dar cum m-au lăsat să ating și am zis cât de fin se simte totul și cineva le face și toate piesele sunt vopsite manual de câteva persoane, asta. Adică te aștepți ca la nivelul, la câte sute de piese sunt așa, o chestie care le vopsești automat, dar de fapt că cineva face manual toate lucrurile astea. Și, dacă ți-aduce aminte, sunt 3 oameni în lume care cunosc rețeta. Sunt foarte puțini, da. Altă chestie care mi s-a părut mega tare este că după ziua de calificări și cred că și după ziua de antrenamente, oamenii efectiv, deci nu doar că mașina e spălată sau curățată, se dă un fel de polish. Toate impuritățile lăsate de cauciuc, chestii pe pistă. Exact, pentru că strică aerodinamica mașinii și eram, what?
Cum ți-a părut faza cu apa? Iar de genul de chestii luam în calcul că ei consumă apă pe parcursul cursei. Că fiecare preferă să bea apă la început sau la final, sau că unul preferă sau o echipă preferă să pună greutatea asta, care, dacă te gândești, o greutate mică, 1,6 litri, dacă nu mă înșel. Din ce am înțeles, toate echipele cam au în spate, se și încălzește apa, ei sunt singurii care preferă să aibă apa în față. Și de fapt și cu o greutate probabil un pic mai diferită. Da, și de greutate. exact, centrul de greutate e diferit, dar asta mi se pare super tare, că sunt atât de diferiți piloții și că Ceco preferă să bea toată apa imediat, dar gândește-te că e o fază. Bei imediat 1,6 litri, Da, e mult. te cam, adică e greu până la finalul cursei să stai 2 ore jumate. Și în cealaltă parte e greu și să stai 2 ore fără să bei apă. Exact. Iar Verstappen asta face, o ține să bea apa la final, pentru că îi place mai multă greutate pe puntea față. E absolut. Și la final profită și de greutate mai. De fapt nu e greutate mai scăzută, că doar îi mută... Doar îi mută locul. Doar îi mută locul. Dar e ceva, adică... Băi, neașteptat de fascinat, a spune. Pentru că sunt foarte multe chestii pe care tu nu realizezi. Începând cu faptul că ești un pasionat de Formula 1 care se uită regulat la curse de foarte mulți ani de zile, știi în general din documentare sau din interviuri cam ce în spate, dar nu realizezi la ce detaliu ești, câte eforturi se fac. Tu știi doar că se bag foarte mulți bani, se investesc, se fac multe chestii în avans pregătite și atât. Surprins și totodată mă bucur că am avut experiența să aflu, dar totodată să descoper lucrurile care chiar mi-au plăcut, fără să știu înainte, adică chiar eram fascinat și parcă n-aș fi plecat de acolo. Mi s-a părut foarte, foarte tare cum cineva a investit atâta timp și să facă toate piesele exact ca cele originale în dimensiune mai mică. Aveai o masă unde erau foarte, foarte multe piese, pinioane, vedeai tot ce se întâmplă acolo în interiorul componentelor, nu ce se vede, cu toate că oricum nu se vede mare lucru. Partea cu greutățile, cu diferența de metale, care au exact aceeași dimensiune, dar greutăți total diferite. Nu aveai cum să te aștepți că o piesă o ridicai cu 2 degete și una trebuia să ții ca un domeniu. Erau niște chestii pe care nu ai cum să te gândești la ele când stai pur și simplu în fața televizorului și te uiți la o cursă de Formula 1, nu e încalculate chestii. Ocazia de a sta de vorbă cu Callum, care este omul responsabil de tot ce înseamnă calculator, motor, ECU și toată partea asta, să stau de vorbă cu el, omul ăla era în fața mea și el este omul care răspunde de ambele mașini. Dacă e o problemă pe motor, o piesă nu foarte importantă, el răspunde. Mi s-a părut absolut genial și tot ce ne-a povestit, toată experiența lui. First of all, we are so grateful to have this opportunity and thank you for accepting our invite. Oh no problem. Tell us a little bit about yourself. As you know, I'm Callum Nicholas. I'm the Senior Power Unit Assembly Technician here at Red Bull Racing. What's the typical schedule of a Red Bull Racing mechanic, one that's also part of the pit crew? A normal week to us looks like we'd normally fly out to an event on a Tuesday, and then our first day in the garage would be on a Wednesday. After that, you spend most of the day Wednesday and Thursday building the car, signing off all of its systems, doing any legality checks that you need to do. Takes up most of the day Wednesday, Thursday. Fire the car up, make sure there are no leaks, no issues, and then Thursday afternoon, the last thing you do is pit stop practice. So it's our first pit stop practice of the week. From then on, Friday, Saturday, Sunday, we'll do various practices in between sessions. It tends to be about 180 days of the year that we're away over the course of a whole season. It's basically half the year you're away, obviously with testing, in-season testing, end-of-season testing, it's most of the year. Have you or your teammates played any pranks on Max or Checo? Tell us about it. Do you know what? I've never played any. I know Checo quite likes a practical joke. I don't necessarily get involved, but there are certain times, so like end of season testing always tends to be a time where people like a practical joke. You have to keep your wits about you in the garage. Tell us about one of them. Well, so just before the car was going out, Checo's trainer Ho had stuck a cup on top of Checo's helmet, just like a little orange cup. So we were sat in the garage and he was there ready to go, and there was just a little orange cup stuck on his helmet. We had to take it off before the car went out, otherwise it would go into the airbox.
You should have some pictures with you. But yeah, there's certain times of the year. So pre-season testing obviously is very serious. You've got lots of work to do. End of season testing tends to be a little bit more relaxed and people start having a bit of fun. There was some pranks going on this year at end of season testing. A couple of people got their feet glued to the floor. You know, if you stand still for too long, somebody's going to glue your feet. I became a mechanic was the first thing I did. Before I became a motorsport mechanic, I became a mechanic. So when I left school, I learned in a small garage around the corner from my house, just the basics, you know, learning to service cars. I know you guys obviously do some like amazing work on everyday cars, and that's how I started. And then when I decided to transition into motorsport, obviously I went to college, but on top of that, the key for me was finding work to do immediately. So going out, finding small race teams, volunteering my time, and just trying to sort of slowly build a network and a CV of experience, things that I could go to slightly bigger teams and say, look, I've done this already, I'm ready to do that. And then and from there on, much like a driver, you know, works his way up through the ladders of F4 and F3 and F2. It's very similar for a lot of the mechanics and technicians. We've done, you know, feeder series and other motor racing before we started in F1. First of all, thank you so much for accepting this interview. You're welcome. Can you tell us a little bit about yourself? My name's Tony Burrows and I'm the Heritage Team Manager at Red Bull Racing. I've been here from the start, from the first RB1, and before that through the Jaguar years and the Stewart Grand Prix years. So all in all, I think I've been here nearly 30 years now. So you actually know everything about this? I know all these cars, yep. Yeah, I do, cool. Yeah. I've had lots of good and bad experiences of all of them. Which are the central departments within the factory and how do they interact with one another? What's the workflow? Central departments, it's not so much central departments, different departments of the factory are split up between design, planning, manufacturing and then assembly. They are the different departments, and it works through, obviously from the design side, you start with a genius like Adrian Newey, who comes up with a concept. He feeds that concept down to his designers. The designers design the car, that goes down to the planners. The planners then work out which goes to the buying offices to order materials, and then what stuff goes to the composite departments, the machine shops. And once the components are assembled, they then come across the road to our side, where we have the drivetrain sub-assembly groups who assemble everything, every part of the gearboxes, all the uprights, suspension, and then the mechanics put the car together and head to the track. And then here. And then once they're finished at the track, they come here, yeah. How does one find out about the job openings at the factory if they want to apply? The way you find out about the positions here, if you go online, go onto the Red Bull Racing website, any job opportunities are up. They're always up there to try and find anyone's interested in coming, you know. But there'll be all sorts of jobs from design to mechanics to assembly staff, composite workers. I was a mechanic here, you know, a long time ago. So I don't come from an academic background. So, but you just want someone with a good skills that's relevant. To start with, we would look for a mechanic who's interested in motor racing, maybe attended some, helped a friend out, has built his own, maybe his own road bike or something like that. Someone with mechanical abilities, but preferably someone who's done a little bit of motor racing, but not necessarily Formula One. We can teach them Formula One. What we can't teach them is basic ability. That's it. Thank you so much for your time. It's quite all right. You're most welcome. Very nice to meet you. It's been a pleasure. Very nice to meet you. Okay, thank you. Câte mai sunt? Astea fac parte din ce umre. Auzi? Uite cum e mă vârstă. S-a făcut... Mi s-a ridicat părul cu mine, mă. Păi asta are pana, nu înțeles. Se aranjează. Glumesc, care e pana asta? Ce să fac? Să mă uit la partea mecanică, să mă uit la partea de suspensie, să mă uit la frâne, să fac poze, să filmez. Deci nu știu ce să mai fac, deci mi-am pierdut mințile. Simt că oricum am o grămadă de chestii, dar aș vrea să văd sculele pe care le folosesc, componentele din interiorul motorului, desfăcute, cum arată, cum sunt proiectate. Am văzut câteva chestii la cea pe care putem să o filmăm, cum arată piulițele și sunt niște chestii foarte, foarte micuțe și au niște dimensiuni foarte mici. Te aștepta să fie, probabil sunt mult mai rezistente decât la o mașină normală, dar sunt mult mai mici și asta îți dă mintea peste cap. Că sunt mult mai rezistente, țin puteri și ture și tot, dar sunt concepute să fie mult mai mici și mult mai ușoare și asta e tare.
Tare. Nu știu, totul e mult mai subțire, dar e tare, foarte. Partea de service, unde se lucra la mașină acolo, mașina pe care noi o văzusem desfăcută, dar foarte, foarte puțin în Constituție ei, coincidență că a fost fix aceeași mașină desfăcută și acolo și am avut ocazia să vedem mult mai de aproape și să vezi tot felul de șurubele și de chestii, conducte pe unde treci, să încerci să-ți faci o idee despre cum funcționează, că oricum nu au nicio legătură cu o mașină normală. Birourile mecanicilor care lucrau acolo, că aveau o piuliță de roate în care se țineau pixuri, sunt niște chestii foarte interesante pe care e tare să le vezi, podeaua cu tot felul de senzori, oamenii care lucrau acolo, adică e foarte tare. Îți faci o imagine despre cum e viața unui mecanic sau cum e garajul sau cum e ceva, dar când ajungi acolo totul e total diferit și nu are nicio legătură. E mult mai interesant. Deci, de la idee, mi s-a părut super tare. Cum am fost primiți în fabrică, în primul rând, și aș vrea să le mulțumesc că ne-au deschis porțile și ne-au primit la ei acasă. Sincer, m-am simțit ca la mama acasă, la cum ne-au primit. Haide să vă arătăm. De la A la Z mi-a plăcut absolut totul și mi s-a părut super frumos și totodată m-a ajutat pe mine să văd mai mult decât Formula 1. Mă repet încă o dată că n-aș da experiența asta pe nimic. Pentru mine, clar, să ajung acolo, dacă să zicem, ți-am spus după ce ne-am întors la un dat, ți-am spus că eu am căutat la un dat pachete de a vizita fabrica, nu există să vizitez la nivelul ăsta, deci mi se părea că e șanse foarte mici să reușesc să fac asta vreodată, să vezi trofeile alea în fața ta, chiar dacă te sparte un geam, dar să le ai acolo, să vezi inclusiv trofeul spart de Norris și așa mai departe. Genial, multă istorie în spate pe care o ai la fața locului și o experimentezi și dacă ești fan fenomenului, ca să zic așa, clar, it's a dream come true. E genul de chestie care o să rămână pusă undeva, cu pin, chestia de atunci, călătoria de atunci, locația, tot. Și acum, la final, ultima întrebare, când e gata pasatul? Deci suntem în 16 ianuarie, la finalul lunii, maxim aș vrea să fiu... Nu, la finalul lunii aș vrea să fiu cu mașina pe drum, sper, dacă nu finalul finalul lunii ianuarie 2024. Acestea fiind spuse, întrerupem acest material. Gata. Hai, am eu singur interviu. De fapt mă filmez. Eu centrez, eu dau cu capul. Salut, bine ați venit, Constantin. Dar cine filmez acum?